început construcția campusului BBSO. Este un proiect frumos, este o aventură a credinței, este un drum nou pe care n-a mai fost niciodată până acum și credem că este o ocazie unică pe care Dumnezeu o oferă generației noastre. În ultimii 10 ani nu am investit în ziduri, ci am investit mai mult în oameni. Dar acum Dumnezeu ne cheamă să ne ridicăm și să construim casa Domnului pentru BBSO. Există o valoare a unui edificiu permanent, a ceva concret și vizibil, ce nu înțelegem foarte bine în cultura noastră azi. Campusul BBSO va sta în picioare ca un monument al credincioșiei lui Dumnezeu. Vorbim aici despre un loc care să contribuie la revitalizarea comunităților. Numărul sufletelor ce au nevoie de reîmprospătare spirituală ne obligă să ducem povestea asta mai departe. În lucrarea cu copiii, considerăm că Dumnezeu este relevant, că El are un scop măreț cu ei și pentru ei. De aceea stă în responsabilitatea noastră de a ajuta să-L cunoască, să-L iubească și să-L slujească. Când copiii sunt câștigați pentru Dumnezeu, formați și ucenicizați în biserică, ei cresc pentru a fi următoarea generație de lideri cu influență în comunitate și în afara ei. Numărul tot mai mare al familiilor care au nevoie de vindecare ne responsabilizează să creăm un context în care minunile pot să se întâmple. Atât de mulți oameni care încă nu L-au găsit pe Cel ce i-a creat pentru măreție. Nu ne putem opri acum. Trebuie să mergem mai departe. Urmează să pășim într-o nouă moștenire pe care Dumnezeu ne-a încredințat-o. De aceea să ne ridicăm și să zidim campusul BBSO pentru generația prezentă și pentru generația viitoare, până când împărăția acestei lumi va deveni împărăția lui Dumnezeu. Aceasta este dorința noastră, acesta este visul nostru, aceasta este viziunea pe care Dumnezeu ne-a încredințat-o.